Invităm acum pe Mustață Carmen, Școala Gimnazială Țitești, îndrumător, profesor Mustață Maricela, care ne va interpreta Îngerul a strigat și Cu tot întregul meu amar. Și se pregătește Elena Crancu de la Pace. Cura
crucea ta cu ele. Primește-mă așa cum sunt, cu multele greșale, și spală-mă, Iisuse Sfânt, prin jertfa crucii tale. Primește-mi toată viața mea și-n slujba ta o pune, ca la sfârșit să poți afla în ea doar roade bune. Primește-mi toată viața mea, plăcută jertfă ție, m-am mântuit prin jertfa ta, al tău sunt pe vecie. De la Ireș, grupul vocal, de la parohia Ireș, preot Miron, care ne vor interpreta Avem o țară și Cât în Hristos v-ați botezat. Avem
Înainte de toate trebuie să vă mulțumim. Căci deși nu sunteți elevi la niște școli teologice, aveți deschidere spre această muzică și aveți dragoste de Dumnezeu, pentru că dacă nu iubeați pe Dumnezeu, n-ați fi învățat repertoriile astea. În asentimentul doamnei inspector care a invocat în prezentarea dumneiei atât și a părintelui Dufaru, care au menționat acel frumos verset din Psalmul 145, lăuda voi pe Domnul în viața mea, cânta voi Dumnezeului meu cât voi fi. Și reluând citatul extras din Fericitul Augustin, cel ce cântă de 2 ori se roagă, vreau să vă spun că muzica bisericească are ceva cu totul aparte. Poate nu vă dați seama, poate din modestie, poate dintr-o smerenie, sau poate datorită vârstei fragede, nu conștientizați că sunteți niște oameni speciali. Nu spun lucruri mari. Acesta este adevărul. Și vă spun și de ce. Păi, în primul rând, vă puteți pune întrebarea câți au talentul acesta de la Dumnezeu de a putea cânta. Nu mulți. Citând un maestru de-al meu de cor, de dirijat, se spunea dumnealui, nu este la îndemâna oricui a cânta. Și cred că sunteți de acord cu mine. Dumnezeu va binecuvântat cu voci, cu ureche muzicală, cu o sensibilitate aparte și îl slăvim pe El și vă felicităm pe voi pentru lucrul acesta. Nu este nimic mai frumos decât un dar primit de la Dumnezeu să îl aduc înapoi tot celui care mi l-a dat, adică tot lui Dumnezeu. Și voi, învățând repertoriul acesta religios, de fapt, asta ați făcut astăzi. Nu mai lungeți cuvântul meu, vă felicit încă o dată și haideți să trecem la mult așteptata anunțare a premiilor. A durat, credem noi, destul de mult jurizarea și am încercat să fie una cât se poate de justă și sperăm că Dumnezeu ne-a luminat să luăm deciziile cele corecte. O să anunțăm premiile exact în ordinea în care s-a desfășurat concursul, adică o să începem cu categoria soliști vocali, clasele 5-8. Se acordă mențiune elevei Mustață Carmen, de la Școala Gimnazială Pitești, coordonată de doamna Mustață Maricela. Adaug o notă la discursul meu. Dacă cineva dintre dumneavoastră, dintre elevi, are o nedumerire, deci a fost clasat pe un loc, sau dorește niște sfaturi din partea juriului, după ce terminăm anunțarea premiilor, vă așteptăm aici, să putem vorbi, da? Mergem mai departe. Locul 3, la aceeași categorie, Lăcătușa Ana Maria, din clasa 8-a, Școala Gimnazială numărul 3 de Șan, profesorul coordonator Damian Anica. Locul al doilea se acordă unui elev pe care îl felicităm pentru lucrarea aleasă, una foarte dificilă, o melodie bisericească foarte dificilă, păcat că s-a orientat la o singură lucrare. Este vorba despre Buchiurlan Ioan, de la Școala Gimnazială de Iuliu Zantilu și de Brăveni, profesor coordonator Popa Viorel Marius. Și acum locul întâi se acordă unei domnișoare
pe care dinainte o felicităm atât pentru alegerea repertoriului, cât și pentru respectarea partiturii. A cântat foarte, foarte clar, o voce curată, un ambitus frumos, o respirație bună și, încă o dată, spun lucrul acesta, a respectat partitura. Pentru că mulți dintre dumneavoastră ați ales lucrări bune, dar au fost învățate ori după cineva, după ureche, așa cum spunem noi muzicieni, ori după cineva care nu a cântat după partitură, ori ați adăugat dumneavoastră pe acolo niște melisme, niște floricele, dar care nu și aveau locul. Deci locul întâi se acordă elevei Popa de Nisa, de la școala gimnazială Alexandru Blancuță Costian, având drept coordonator de părintele Bogdan George Sabin. Felicitări! Bravo! Așa, tot la categoria soliști vocali, dar la clasele 9-12, se acordă mențiune elevei Suguilă Grămioara, din clasa 11-a, colegul tehnic George Astancu Făcșan, coordonator Ciolpan Daniela. Locul al treilea, elevei Buture Andreea, din clasa 9-a, Liceul Pedagogic Spiru Careșan, coordonator Stanciu Nicoleta. Locul al doilea, eleva Spulber Cristina, în clasa 12-a, Liceul Pedagogic Spiru Careșan, coordonator Stanciu Nicoleta. Locul întâi se acordă unei domnișoare care a impresionat juriul atât prin interpretare, cât și prin ținută și printr-o voce care, nu știm, dar sună ca o voce lucrată. O felicităm pentru lucrul acesta, un ambitus foarte bun, o respirație bună și pe care o sfătuim să fie mai exigentă cu corectitudinea partiturii. Este vorba despre domnișoara Docan Daniela, de la Centrul de Educație, coordonată de doamnele Jana Țigăielu și Norocea Elisabeta. Acum trecem la categoria grupuri vocale. Clasele 5-8. Se acordă mențiune grupului vocal al școlii gimnaziale Principele Radu din Anșut, coordonați de doamna Saulea Liliana. Premiul al treilea merge la grupul vocal al parohiei Irești, coordonat de Părintele Mântuire, pe care îl felicităm pentru demersurile dumnealui. Premiul al doilea este acordat grupului vocal de la Liceul Teoretic lui Iliu Zamfirescu din Odobești, coordonarea doamna profesor Roșu.
Premiul întâi. Aveți emoții? Probabil deja se așteaptă cei care au luat acest premiu, da? Să-i strig. Felicităm inițiativa de a încuraja o elevă să fie dirijor. Eu, de profesie, fiind, înainte de a fi cleric, dirijor de cor, o activitate destul de lungă, de 10 ani, felicit grupul acesta vocal și mi-a plăcut foarte mult cum s-au sincronizat, au avut o acuratețe deosebită, o respirație controlată, mai ales la începutul pieselor. Domnișoara dirijor a avut niște gesturi controlate. Este vorba despre grupul vocal al școlii gimnaziale numărul 3 Șani. Profesorul educator, Anita. Trecem la categoria claselor 9-12. Unde am avut două coruri participante. Se acordă premiul al doilea grupului coral al Centrului de Zitenuț, coordonați de doamna Giuliana Iulieu și Noroșa Elisabeta. Felicităm tot personalul de la Centrul de Zitenuț. Mi se pare că aveți o activitate deosebită acolo și Dumnezeu să vă ajute să mergeți în continuare pe același drum. Toate felicitările și toată stima. Și locul întâi, bineînțeles, era ușor de intuit. Îi felicităm și pentru rezultatele obținute pe curând la Olimpiada Națională Corală, faza zonală, respectiv Moldova. Este vorba despre corul Liceului de Arte. O felicităm pe doamna dirijor Safta Simona Adriana și vă încurajăm, spunându-vă că din experiență, la fazele acestea zonale, locul 1 și locul 2 au cam aceeași valoare. Așa că multe felicitări Liceului de Arte. Am înțeles că ei au fugit spre un alt concurs, așa că îi iertăm spre un alt concert, pardon, mă scuzați. Încheiem și ediția din anul 2017 a festivalului acesta. Mulțumim organizatorilor, vă mulțumesc eu personal pentru invitație, invitându-mă și în anul acesta 2017, trag concluzia că am fost unul dintre jurații juști, să spunem așa, da? Adică nu am făcut rele pe aici. Vă mulțumesc și să ne vedem la ediția din 2000.